Cursele de trap pe hipodromul din Ploiești s-au reluat în condițiile în care modernizările acestui obiectiv nu au fost reluate. Primăria Ploiești a câștigat dreptul de proprietate asupra hipodromului încă de acum 2 ani și chiar dacă există și un plan de modernizare și un studiu de fezabilitate, lucrările nu pot fi reluate încă și asta pentru că sursele de finanțare s-au schimbat. Da, pentru că proiectul de modernizare a hipodromului nu se mai poate finanța pe PIDU, pe Planul Integrat de Dezvoltare Urbană. Am căutat o altă soluție, respectiv accesarea unor fonduri prin Ministerul Finanțelor. Deocamdată am obținut acordul de principiu al Consiliului Local pentru înființarea unei societăți comerciale, pentru că aceste fonduri pot fi accesate numai de către o societate comercială. Lucrările de modernizare se ridică la 50 de milioane de euro acum, deși inițial calculele indicau doar 10 milioane. Noutatea este că acestea ar putea fi finanțate în proporție de 50% de la Ministerul de Finanțe. Restul de bani va fi asigurat de societatea pe acțiuni, care s-ar putea înființa dintr-un parteneriat între primărie și o firmă privată aleasă prin licitație. Ne-am gândit deocamdată, suntem la faza de intenție, ca această societate sau persoană juridică să pună la dispoziția Consiliului Local probabil o sumă cam de 4 milioane de euro. Restul de bani, să zic, tot 4 milioane de euro, dar în care ar intra și valoarea terenului, trebuie pus la dispoziție de către municipiul Ploiești. Pentru accesarea fondurilor guvernamentale, societatea pe acțiuni trebuie să creeze 100 de locuri de muncă și să investească 25 de milioane de euro în reconstrucția totală a hipodromului.